În momentul de față, dacă este vorbim de sisteme de infotainment, se lucrează și se investește foarte mult în partea de human behavior. În Volvo EX30 poți să-ți configurezi tu cât de optimistă sau cum se face estimarea de autonomie a mașinii după doi parametri. E un lucru să pui tehnologia pe mașini, tehnologia de care crezi tu că ai nevoie ca să previi foarte multe accidente, și știm că Volvo este foarte mult despre siguranța mașinilor și a pasagerilor. Este un cu totul alt lucru să faci acea tehnologie să funcționeze eficient. Din punctul meu de vedere, o să fiu primul care o să recunoască faptul că acest experiment nu mi-a ieșit tocmai așa cum așteptam eu să iasă. Și acum nu o să fiu genul de om care o să spună că toată vina se așterne pe umerii mașinilor cu motoare termice. De ce spun că soluția asta funcționează foarte bine și e una mai bună decât la Tesla? But wait, there's more! Mașina mi-a calculat tot traseul, inclusiv în afara țării. Poți să-i dai orice destinație vrei. Iar asta mie mi se pare absolutamente genial. Bine v-am găsit din Lulea. Ce vedeți în spatele meu este aeroportul din localitatea care se numește Lulea sau Luleå, cum pronunță localnici de aici, din Suedia. Practic, dacă vă uitați pe hartă, suntem undeva foarte aproape de cercul polar. Și am venit aici ca să testăm ce vedeți în spatele meu. Volvo EX30. De ce? Pentru că ultima oară când am fost în Barcelona ați spus că, domnule, i-ați dat ușor la examen. Ați fost într-o temperatură ideală și n-ați testat mașina așa cum ar trebui și trișați. Cei de la Volvo au zis bine. Hai să facem această experiență în care o să luăm mașinile și o să le ducem la niște condiții extreme, astfel încât să testăm tot ce trebuie testat. Inclusiv cât de mult afectează frigul autonomia mașinilor și consumul lor, bineînțeles, cât de stabile sunt și o să vedeți în sensul ăsta că am ceva pregătit pentru voi. Mâine vom filma asta pe un circuit făcut pe un lac înghețat. Da, dar astăzi începe clipul aici în parcarea aeroportului, unde abia am aterizat și ne așteaptă niște mașini foarte interesante. Și acest clip va avea două părți, practic. Va avea partea de aici, de la cercul polar, unde ne aflăm, și va avea o parte echivalentă din România. Pentru că vrem să aflăm exact cam care e diferența de consum între condusul mașinii aici, unde puteți observa că este frig și tocmai ce am fost avertizați de faptul că e posibil să dăm peste reni, da? Să avem grijă, că sunt niște indicatoare pe marginea drumului și dacă vedem un indicator cu o pungă neagră atârnată de el, da, oficial în Suedia se folosesc pungi de plastic negre pe marginea drumului să te avertizeze că sunt grupuri de reni în zonă. Foarte interesant. Deci am venit aici să testăm cum trebuie mașina și voi face un test și în România cu aceeași versiune, da? Ca să vedem exact cât de mult este afectată bateria lui Volvo EX30 de frig. Pentru prima parte a experimentului am ales, și pentru a doua parte, am ales EX30 în versiune long range. Adică are un singur motor electric pe puntea spate cu 272 de cai putere și 343 de Nm cuplu, iar în podeaua mașinii avem o baterie cu o capacitate utilă de 64 de kWh. Nu este varianta de bază. Varianta de bază are baterie LFP, asta are baterie nickel-mangan, da? NMC. Și da, așa cum puteți vedea, sunt mașini foarte bine dotate, cu tot ce au nevoie, dar cea mai importantă chestie la mașina asta este faptul că avem anvelope cu ținte metalice, studded tires, cum le spun aici, da? Care ar trebui să ne asigure siguranța în orice fel de condiții de exploatare. Pe gheață și, da, cum vedeți, pe aici avem gheață foarte, foarte mult. Așa că acum ne vom urca în mașină, avem un traseu de vreo oră și 40 la dispoziție. O să continui dialogul cu voi din mașină și o să încercăm să aflăm cât consumă mașinile astea până la destinație. Bun, deci cum puteți vedea, la plecare avem 93% baterie și 286 de km estimați autonomie. Și iată că încep acest experiment pe scaunul din dreapta. Pentru că, de obicei, la evenimentele de genul ăsta internaționale, și știți foarte bine, nu sunt destule mașini pentru ca fiecare jurnalist să meargă singur.
Și la evenimentul din Barcelona l-am avut coleg pe Dan Scarlat, iar aici am o colegă din Ucraina, Marina. Oh, hello! Care s-a urcat prima la volan, bineînțeles, doamnele mai întâi, și o să mă ajute pe parcursul acestui experiment. Ce vreau eu să vă spun, de ce fac acest update, este pentru că am resetat computerul de bord și e important să menționez faptul că nu o să conduc doar eu mașina, pentru că în felul ăsta avem o idee mai generală asupra consumului pe care l-ai putea obține cu o astfel de mașină. Pentru că dacă aș conduce doar eu, ar fi un consum bazat pe propria mea experiență, da? Deci cât de precaut pot să merg eu, cât de mult pot să respect regulile și așa mai departe. Dar în momentul în care suntem doi șoferi, da? Asta înseamnă că experiența noastră, și consumul e mai relevant. Haideți să vă arăt ce peisaje frumoase avem aici. Cam așa arată Lulea. Și da, se pronunță Lulea. Așa spun și cei de la și suedezii. Este absolut superb aici. Și da, în sfârșit am găsit zăpadă. Și vă arăt aceste peisaje și ca să înțelegeți faptul că aici chiar e iarnă. Și chiar dacă indicatorul din bord ne arată doar minus 3 grade, afară se resimte un pic mai frig. Se resimte. Aplicația de meteo spune că se resimte ca un minus 10. Bun, și acum suntem pe drum. O să pierdem lumina în curând, deși este abia, cât este ceasul, e 4 și ceva. O să trec și eu la volan, nu vă faceți griji și o să vedem exact cât consumă mașina. Până acum ce pot să vă spun este că deși suntem la cercul polar, drumurile, așa cum o să vedeți pe filmări, sunt absolut impecabile, iar mașina are anvelope cu ținte pentru a o face, bineînțeles, cât mai stabilă. Și până acum am mers pe drumuri în mare parte curate. N-am nimerit foarte multă gheață și te-ai putea gândi că e un pic de overkill toată treaba cu țintele, dar, cum ne spuneau și reprezentanții Volvo, asta nu este cazul tot timpul. Aici de obicei este zăpadă și foarte multă gheață pe drumuri. Și chiar vorbeam cu un om de la Volvo care îmi spunea că deși el stă în Göteborg, care este în partea de sud a Suediei, el folosește anvelope de genul acesta cu ținte chiar și acolo, pentru că există foarte mult polei, nu-l vezi și cu oricât de bune ar fi anvelopele de iarnă, tot nu fac față și atunci recurge la astfel de soluții. Bun, facem update imediat ce trec și eu la volan. O să vă mai las aici niște cadre de pe drum și probabil o să vă mai vorbesc pe parcurs. Îmi pare rău că dacă auziți foarte mult vânt pe această înregistrare, dar am vrut să vă arăt așa din scurt unde suntem. Suntem pe un râu. Practic, râul îngheață iarna și pot să circul cu mașina dintr-o parte în cealaltă a lui. Da? Se face practic o șosea pe râul înghețat. Și suntem aici cu Volvo, da? Și o să conducem peste el. E o experiență extrem de interesantă, n-am mai făcut asta niciodată. Așadar, acum conducem peste ceea ce v-am spus mai devreme, un lac înghețat care se numește, nu știu dacă zic corect, Avans Biavag, ceva în sensul ăsta, și a fost o experiență foarte interesantă. E prima oară când conduc peste un lac înghețat și mașina s-a comportat excelent. Și iată că am trecut și la volan. Și pot să vă spun că, deși noi aici avem versiunea cu tracțiune spate, v-am spus deja, cred că în mare parte grație anvelopelor de care vă spuneam, mașina se descurcă foarte bine. Și se descurcă foarte bine inclusiv pe aceste suprafețe înghețate. Sigur, ca de obicei, trebuie să nu fii complet împit atunci când conduci și să abuzezi de limitele fizice ale mașinii, da? Trebuie să ai grijă cu accelerația, mai ales în viraje, și să ai grijă când abuzezi de ea. Dar mașina se comportă foarte bine pe aceste drumuri și mi se pare că sistemul de control al tracțiunii funcționează excelent. Cred că de asta ne-au adus de fapt cei de la Volvo aici, ca să ne arate exact cum stă treaba. Și da, sistemele de control al tracțiunii funcționează foarte bine. Mașina se simte super încrezătoare chiar și în astfel de condiții. Și da, așa cum puteți vedea, am aprins luminile ca să mă puteți vedea, pentru că s-a făcut întuneric. Este ora 5:20 și deja este beznă afară. Am observat foarte multe chestii interesante pe drumuri pe aici. De exemplu, faptul că foarte mulți localnici folosesc lumini suplimentare pe mașini. Între farurile obișnuite ale mașinilor vezi 2 sau 3 reflectoare mari, așa cum vedeați pe mașinile de curse acum ceva timp, mașinile de raliu.
Pentru că aici noi am ajuns la sfârșitul lunii februarie în această localitate, când deja ziua începe să se mărească, dar în mare parte din timp aici ai nopți foarte, foarte lungi. Pentru că, vă spuneam, suntem aproape de cercul polar și oamenii au nevoie de lumini suplimentare pe mașinile lor. Iar acum o să intrăm pe o zonă care cred că e un fel de autostradă, sincer să fiu. Da, și este foarte curată și o să vedeți cum evoluează consumul. Acum, la intrare pe autostradă, mașina arată un consum de 19,9 kWh după 47 de km parcurs, ceea ce este foarte bine. La 20 de kWh ai bateria, are 64 de kWh utili, ai o autonomie de 320 de km, ceea ce mi se pare excelent în aceste condiții grele. Pe gheață mers încet, să nu dezechilibrăm mașina. Pe frig, în momentul ăsta mi-arată mașina minus 2 grade și cu bagaje, eu și cu echiparea mea de astăzi, dar și cu bagajele noastre. Și mi se pare că mașina s-a descurcat foarte bine. Dar mai facem un update pe drum un pic mai încolo. A few hours later. Iată, ne ajung și la hotel, o să vi-l arăt în câteva minute, dar ideea acestei călătorii a fost să vedem cât consumă mașina asta în condiții grele spre foarte grele. Da? Am terminat călătoria de 71 de km, iar mașina arată un consum de 19,8 kWh, aproape 20 de kWh, iar pe 100 de km, iar viteza medie este de 46,1 km pe oră. Eu zic că s-a descurcat bine, dar bineînțeles o să vedem și mâine cum se descurcă mașina, pentru că mai avem o porțiune de condus. Acum am ajuns la hotel, o să luăm o pauză. Mâine o să conducem din nou. Sper să fac rost de aceeași mașină. Dacă nu, e posibil să trecem pe versiunea cu tracțiune integrală și 430 de cai, numere care ar fi utile de altfel, dar nu știu ce ne oferă ziua de mâine. Dar vreau să vă mai arăt ceva. Respectiv, numerele în concret: 217 km autonomie rămasă și 72% din baterie. Și în cazul care nu mă credeți, 71 de km, 19,45,4 km pe oră. A scăzut pentru că stau cu mașina pornită aici pe loc. Încă un lucru de care voiam să vă vorbesc este cheia celor de la Volvo, așa cum puteți să o vedeți aici. Nu este o cheie tradițională, este mai mult un key card cu care poți să-ți faci treaba. Mașina are și o cartelă pe care o poți folosi, pe care am folosit-o în Barcelona, când am condus-o ultima oară. O cartelă pe care o apropii de această zonă aici și cu care poți să descui și să conduci mașina. Ei, această cheie, să-i spunem, reprezintă telefonul tău mobil, pentru că Volvo îți oferă posibilitatea de a-ți folosi telefonul mobil pe post de cheie. Practic, odată ce îți autentifici mașina în aplicația Volvo, tu te vei putea apropia de ea și o vei folosi complet fără mâini. Mașina se va descuia, te recunoaște când te apropii cu telefonul în buzunar sau cu această cheie în cazul ăsta, da? Te recunoaște când te apropii, se descuie, când ai plecat se încuie, pleci de pe loc foarte simplu cu ea, poți să o conduci fără niciun fel de problemă. Dar revenim și mâine cu niște numere concrete de la secțiunea de condus. The next day. Bună dimineața din a doua zi de, era să zic, concurs. A doua zi a experienței The Big Winter Drive, cum se numește evenimentul la care am venit noi aici în Suedia, în Luleå sau Luleå, cum zic ăștia aici. A fost o seară foarte interesantă. Vă spuneam că o să luăm o pauză și o să revenim a doua zi cu continuarea testului de consum aici în condiții extreme, care până la sfârșitul zilei s-au dovedit a fi mai puțin decât mă așteptam. Adică când ni s-a spus că o să venim aici la cercul polar, am fost informați să ne îmbrăcăm gros, să ne luăm mănuși, fular, tot ce trebuie, pentru că este foarte frig. Dar probabil că asta era o regulă generală pentru toți cei care vor veni aici. Și vor veni oameni din toate țările lumii, inclusiv din Spania și zone mai calde. Și da, pentru ei minus 1 grad, cât avem acum, s-ar putea să pară frig. Dar pentru noi care suntem români și venim dintr-o zonă unde uneori iernile au și temperaturi negative, mai ales în perioada asta, că când eram eu mai mic aveam și minus 20 de grade, dar acum cu schimbările climatice la care asistăm cu toții neputincioși, iernile sunt mult mai călduroase. Săptămâna trecută am avut 20 și ceva de grade în București. Ideea e că, da, este frig, este zăpadă, este gheață pe drumuri, dar nu atât de mult pe cât mă așteptam. Oricum ar fi, cred că această comparație pe care o să o fac eu în acest clip este în continuare valabilă.
Deci aici exploatăm mașina în condiții destul de grele, iar în România, când voi reveni, veți vedea și în ce condiții voi exploata mașina acolo și o să putem să facem o paralelă. Bun, acum fac un update pentru că e început de zi. Am pornit iarăși la drum. O să avem undeva la o oră jumate de condus până la circuitul amenajat de cei de la Volvo pe un lac înghețat. Momentan sunt pasager, așa cum puteți vă da seama, pentru că altfel n-aș fi putut să filmez. Și vreau să vă arăt cifrele resetate și cele cu care am plecat la drum, ca să vă faceți o idee de unde pornim astăzi. Așadar, noi avem, vă arăt imediat cât avem. Am pornit la drum de 11 km, da? Și avem un consum de 24 de kWh deja. Dar atenție, pentru că astăzi, spre deosebire de ziua de ieri, când am scos 20 de kWh, mergem mai mult pe autostradă. Puteți să observați că viteza este în jurul la 100 de km pe oră, cât e limita pe acest segment de drum. Presupun că pe timp de vară e mai sus, dar acum fiind iarnă, avem o limită redusă. Puteți să observați ce se întâmplă în jurul nostru, dar foarte multă zăpadă. Temperatura nu este atât de joasă, 1 grad Celsius ne arată mașina. Aplicația mea de vreme spune că e minus 1 grad și se simte ca minus 7, probabil din cauza vântului. Dar ideea e în felul următor. Am plecat, da, la plecare am resetat computerul de bord. Avem până acum 24 de kWh consum, viteză medie 66 de km pe oră și o autonomie rămasă estimată de mașină la 287 de km, cu 94% din baterie încă disponibil. Și ca să recapitulăm, v-am spus și ieri, azi continuăm cu același model de Volvo X30. Nu este fix aceeași mașină, dar este aceeași configurație, da? Un singur motor, propulsor punte-spate, 272 de cai, 343 de Nm și o baterie de 64 de kWh utili în podea. Da? La consumul de 24 face undeva la 250 de kilometri cu o baterie. O să vedem la sfârșitul zilei, pentru că ne ducem și ne și întoarcem, exact cu ce cifre rămânem. Ce vreau să vă mai spun este că aseară, ca la orice astfel de eveniment internațional, am avut ocazia să stau de vorbă cu o parte din echipa care a dezvoltat această mașină și am putut să aflu câteva chestii interesante despre ea, despre provocările din spatele ei și așa mai departe. De exemplu, am aflat că bateriile sunt făcute de companii complet noi. Companii de care, vă spuneam, eu nu am auzit, dar care au partea logistică de partea lor, pentru că cei de la Volvo și Geely, pentru că, știți foarte bine, această mașină e construită pe platforma Scalable Electric Architecture și este împărtășită cu modele precum Smart #1, cu mașini de la Zeekr și de la Geely. Aveau nevoie de un supplier care să poată să ducă un număr foarte mare de unități produse. Mai mult decât atât, am învățat și am aflat și faptul că mașina are, bateriile au 5 module care pot fi reparate individual. Deci dacă pățește ceva vreunul dintre ele, se poate repara fără a fi nevoie să înlocuiești toată bateria, cum se întâmplă în cazul altor producători, de exemplu în cazul BID. Chestii foarte importante pentru oamenii interesați de cum se va comporta mașina asta pe termen lung, da? Deci dacă chiar vrei să-ți cumperi mașina asta și vrei să o păstrezi pentru o perioadă mai lungă de timp, te vor interesa detaliile de genul ăsta. Am mai aflat și faptul că în momentul de față, dacă este vorbim de sisteme de infotainment, se lucrează și se investește foarte mult în partea de human behavior, oamenii încercând să anticipeze nevoile șoferilor și să creeze un sistem care să vină în întâmpinarea lor. Mai mult decât atât, pe partea de siguranță se lucrează foarte mult pe problema asta de human behavior. Se studiază foarte mult și se investește în partea asta. Am stat de vorbă cu omul care se ocupă de partea de siguranță a mașinii, care, ce să vedeți, șeful diviziei este un expert în human behavior. Și ne-am simțit toți crispați la masă, pentru că simțeam că ne analizează. Și omul ne-a spus niște lucruri foarte interesante, cum ar fi faptul că e un lucru să pui tehnologia pe mașini, tehnologia de care crezi tu că ai nevoie ca să previi foarte multe accidente, și știm că Volvo este foarte mult despre siguranța mașinilor și a pasagerilor. Este un cu totul alt lucru să faci acea tehnologie să funcționeze eficient. Pentru că de cele mai multe ori accidentele se întâmplă
din cauza comportamentului imposibil de prevăzut al elementului dintre scaun și volan, da? Al șoferului. Și ne spunea că, nu știu, dacă ai 1000 de accidente care au aceleași date, de exemplu, vin două mașini una spre cealaltă, da? Și în 997 din cazuri, acestea au, în 1000 de cazuri, acestea au fix aceleași coordonate, da? Aceeași viteză pentru ambele mașini, același drum, aceleași marcaje pe jos și așa mai departe, aceleași condiții atmosferice. În 997 din cazuri vei putea să prezici ce o să se întâmple. În 3 cazuri nu o să poți să prezici ce o să se întâmple și cum se va desfășura și care vor fi efectele unui accident, pentru că în aceste cazuri totul depinde de șofer. Și e o muncă titanică să încerci să previi anumite comportamente. Tot omul acesta ne-a spus și faptul că sistemele noi de siguranță au intenții bune în spate, dar pot deveni obositoare, ceea ce vă spuneam și eu în alte clipuri. Și vorbea de un studiu din Germania anilor 70 care a încercat să afle cam de câte ori trebuie să faci ceva ca să-ți devină reflex. Și concluzia cercetătorilor a fost că trebuie să faci asta de 1000 de ori. Deci, dacă tu te urci în mașină și auzi bingănitul ăla de care vă vorbeam în multe clipuri, la depășirea limitei de viteze de 3 ori pe zi, într-un an deja te-ai obișnuit cu el și îți devine reflex să-l ignori. Sau îți poate deveni reflex gestul de a-l opri. Opțiune pe care ți-o oferă foarte mulți producători și unii chiar sunt preocupați de chestia asta și îți oferă o variantă foarte simplă, cum avem și pe Volvo. O să vă și arăt cât de simplu e. De exemplu, pe modelele noi de Volvo, ca să oprești avertizarea la depășirea limitei de viteze, apeși aici și mai ai un buton aici pe care scrie Speed Limit Warning. S-ai apăsat pe el și s-a dezactivat. Este foarte, foarte simplu. Și dacă toți suntem aici, hai să vorbim puțin și de sistemul de infotainment, pentru că pe mașina asta, față de experiența din Barcelona, avem și câteva aplicații instalate. Cum vă spuneam, backend-ul acestui sistem folosește Google Automotive și poți să-ți instalezi direct aplicații aici, așa cum puteți vedea. Da? Instalezi aplicațiile direct în sistemul de infotainment. Mașina are o cartelă SIM la bord. În momentul ăsta avem conectivitate LTE. Mai devreme aveam 5G, dar ne-am îndepărtat de oraș. Și poți să, de exemplu, îți instalezi Spotify. Ai toate playlisturile tale aici. De exemplu, putem să dăm drumul la muzică. Nu o să dau drumul la muzică, pentru că nu vreau să-mi iau copyright strike pe YouTube, dar poți să faci chestia asta. Ai și browser. Ai foarte multe aplicații dedicate pentru mașină, inclusiv YouTube, dar YouTube-ul nu o să meargă decât dacă stai pe loc. Așa cum puteți să vedeți, acum e grayed out iconița de la YouTube și nu poți să o accesezi. La fel cea de Play Store, pentru că se consideră că îți vor distrage atenția. Dar, de exemplu, dacă intrăm pe Maps, aici, dacă te loghezi cu contul tău Google, o să ai fix ca pe telefon adresele tale favorite salvate, rutinele tale zilnice și mașina poate să învețe rutinele tale. Poți să spui un cont pe acest sistem de infotainment și în momentul în care te urci în mașină dimineața să te duci la muncă, mașina poate porni automat navigația să-ți dea cea mai bună rută. Și este un sistem Maps integrat cu caracterul electric al mașinii, pentru că, vedeți, ne arată și cu cât la sută din baterie o să ajungem și, în caz de nevoie, poate să-ți arate și stațiile de încărcare pe traseu dacă destinația ta depășește autonomia estimată a mașinii. Apropo, am ajuns la 265 de km estimația autonomie cu 91% din baterie. Așadar, a fost o noapte foarte interesantă. Am aflat foarte multe lucruri despre munca din spatele creierii unui astfel de model și detalii tehnice utile pe care le-am împărtășit cu voi. Mai rămâne să terminăm acest traseu, să vedem cu ce cifre de consum se termină această experiență și, bineînțeles, să vă arăt și ce am făcut pe circuitul de pe gheață. O să fie foarte, foarte interesant. Abia aștept să împărtășesc cu voi toată experiența. A few hours later. Dragii mei, aici se încheie prima parte a clipului de astăzi. Am terminat aventura în Lulea, la Cercul Polar. Am condus EX30 și hai să vedem ce cifre de consum am obținut. Așadar, pe dus întors, astăzi am avut 208 km parcurși cu un consum de 21 de kWh la 100 de km și o viteză medie de 66 de km pe oră. Important de menționat este faptul că astăzi, la întoarcere, am mers foarte mult
pe autostradă, deci am avut viteze de 100 de km pe oră foarte des și bineînțeles condițiile atmosferice sunt de 1 grad Celsius, am mers și prin zăpadă foarte mult, deci cum spuneam, condiții aproape de extrem. Acesta este worst case scenario. Acum facem transferul la București și vedem cum se descurcă X30 în condiții mioritice. Iată, ne reveniți pe plaiuri mioritice după experiența de la Cercul Polar și spre surprinderea mea, ca să vedeți cam cât de mult s-a schimbat clima în aceste vremuri, diferența de temperatură nu e foarte mare. Dar în primul rând nu e foarte mare pentru că acolo, la Cercul Polar, așa cum vă spuneam și mai devreme, nu au fost temperaturi destul de joase, pentru că pentru România temperatura pe care o simțim acum, la începutul lui martie, câteva zile mai târziu după experiența din Suedia, este în regimul normal. Adică la început de martie e normal să ai 14 grade Celsius în România. În Suedia probabil că în zona aceea de nord ar fi trebuit să fie mult mai puține decât au fost. Dar am venit aici să continuăm experimentul cu Volvo EX30, așa cum vă spuneam. Bate vântul foarte tare și abia pot să-mi țin ochii deschiși. Și poate vă întrebați de ce sunt atât de departe de mașină. Pentru că vreau să vă arăt un truc interesant pe care îl are la dispoziție. Puteți să observați că suntem destul de departe de mașină în acest moment. Și aici este cheia. Da? Și eu nu o să fac nimic cu cheia asta, dar o să mă apropii de mașină și o să vedeți că aceasta o să ne recunoască și a aprins farurile singură și se va și descuia singură în momentul în care ne apropiem și mai mult de ea. E o tehnologie pe care am văzut-o pe foarte multe mașini, nu este ceva neapărat nou, dar ce este nou este faptul că așa arată cheia Volvo de la EX30, da? Care, surpriză, nu are niciun buton pe ea. Este practic o cartelă. Da? Cum vă spuneam și mai devreme, e o cartelă. În experimentele mele anterioare din Barcelona, de exemplu, am avut un fel de card de credit, da? Atât era o cartelă. Ei, aici avem cheia propriu-zisă a celor de la Volvo, care nu are niciun fel de buton, pentru că toate funcțiile sunt automatizate. Da? Asta practic doar trebuie să o ții în buzunar, te apropii de mașină, ai plecat de la mașină și ea se va încuia și va descuia automat. Dacă vrei, poți să-ți instalezi și o aplicație pe telefon care îți permite să faci aceste funcții și mai multe. Poți să vezi starea mașinii, poți să controlezi mult mai multe funcții din ea și cu acea aplicație instalată pe telefon poți să-ți transformi telefonul practic într-o cheie, da? Te apropii de mașină, ea tot așa se va descuia. Aici avem și un senzor în cazul în care ai nevoie și în momentul în care o să te urci în mașină, tot ce trebuie să faci este să îl pui acolo și mașina îl va recunoaște și va porni fără niciun fel de altă pas suplimentar necesar. Dar mă bucur că am ajuns înapoi în România să testăm mașina în condițiile de aici, pentru că până la urmă ne interesează cum se descurcă în țară mai mult decât cum se descurcă în alte zone. Dar ideea acestui clip era să vă arăt cam cât de mult influențează autonomia mașinii condițiile meteorologice. Așa cum știți, mașinile electrice sunt un pic mai sensibile la schimbările de temperatură decât mașinile termice. Dar diferențele, să știți că nu sunt atât de mari comparativ cu cele termice, pe cât spun unii și alții. Pentru că unii oameni au impresia că mașinile termice nu au un consum crescut de combustibil pe timpul iernii. Fals! Și mașinile termice sunt influențate de condițiile atmosferice. Haideți să fim sinceri cu noi. Nu spun ca să apăr în vreun fel performanța mașinilor electrice pe timp de iarnă, dar mașinile termice iarna, să nu uităm că mulți compatrioți de ai noștri încă folosesc cartonul în botul mașinii. Mă rog, foloseau pentru că în ultimul timp în România nu prea mai sunt temperaturi negative iarna, dar există diferențe de consum. Cu cât e mai frig afară, cu atât motorul termic va consuma mai mult, atât pentru a produce căldură pentru habitaclu, cât și pentru a se menține pe el însuși în starea cea mai bună de funcționare. Da? Deci cei care avem mașini cu start-stop știm că iarna acest sistem funcționează mult mai sporadic, adică ți se va opri motorul termic mult mai rar decât vara, atunci când stai la semafor sau ești blocat în trafic și n-ai cum să nu observi o creștere
de consum pe timp de iarnă, chiar și pe mașinile termice. La mașinile electrice diferențele sunt mai mari, într-adevăr. Am văzut diferite studii care arătau că se pierde până la 50% din autonomie pe timp de iarnă, în funcție de mașină și în funcție de diferența de temperatură. Dar noi suntem aici să vedem cum se descurcă EX30. Și am aici o mențiune de făcut pe care n-am făcut-o în prima parte a clipului, când eram în Suedia. Mașinile cu baterie de 64 de kW, deci cu bateria mare, deci nu cea LFP, vin în standard cu pompă de căldură. Doar modelul de bază nu vine cu pompă de căldură. Deci atât acolo cât și acum am la dispoziție o mașină cu pompă de căldură. Pentru că noi ne aflăm tot într-un model extended range cu un motor electric pe puntea spate de 272 de cai și baterie cu capacitate utilă de 64 de kWh NMC. Da? Deci nu vorbim de LFP. Deci este fix aceeași configurație, tot un nivel de echipare de top ultra, cu jante pe 20, anvelope de iarnă. Foarte important, pentru că și acestea vor impacta rezultatul final. Și hai să ne uităm puțin la ce date avem în instrumentarul mașinii. Și da, nu avem un instrumentar de bord clasic aici. Nu avem nimic, nici măcar un head-up display. Îl avem aici în schimb. Și haideți să ne uităm puțin la datele mașinii. Intrăm la Car Status, Trip Info. Și până acum am făcut 10 km, da, cu mașina, cu un consum mediu de 21,3 kWh pe 100 de km, cu o viteză medie de 20 de km pe oră, ceea ce e bunicel pentru un București extrem de aglomerat. Am preluat mașina cu 99% baterie, acum avem 96%, deci cu 3% din baterie am făcut 10 km. Dacă ar fi să extrapolăm, aș face undeva la 330 de km cu o baterie întreagă. O să vedem la sfârșitul experimentului și o autonomie estimată la 458 de km, optimist. Conform cărții tehnice a mașinii, aceasta ar trebui să facă 460 de km maxim cu plin de baterie. Deci e destul de optimistă această estimare. Dar avem și o explicație pentru această estimare extrem de pozitivă, cum vă spuneam. Și asta e pentru că în Volvo EX30 poți să-ți configurezi tu cât de optimistă sau cum se face estimarea de autonomie a mașinii după doi parametri. Asta e o chestie pe care am aflat-o cât eram în Suedia și stăteam de vorbă cu niște oficiali de la Volvo. Poți să intri aici în meniu pentru unități și să alegi cât de precisă să fie estimarea de autonomie a mașinii. Și așa cum puteți să vedeți, avem varianta Certified și varianta Dynamic. Varianta Dynamic ține cont de modul în care exploatezi tu mașina și va lua în considerare ultimii kilometri parcurși, astfel încât să-ți facă o estimare mai precisă. Și vedeți aici, avem 357 de kilometri autonomie estimată în acest moment. Personal, dacă ar fi să-mi cumpăr mașina, eu aș ține-o pe modul dinamic. Prefer să fiu surprins pozitiv decât negativ de estimările mașinii, da? Decât să mi se spună că mai pot să fac 460 de km și să fiu surprins și să nu ajung la o stație de încărcare. Prefer o estimare mai conservativă, da? Mai conservatoare, pardon. Și acum, haideți să ne uităm, deci la Trip Info, da, am resetat tot. O să ne punem la drum și o să parcurgem 100 de km prin București să vedem ce consum avem la temperatura, dacă nu mă credeți, de 15 grade Celsius față de minus 1 cât aveam sau minus 3-4 cât aveam în Lule. Deci avem două diferențe importante. Temperatura exterioară este în favoarea acestei mașini și oricum o să folosesc sistemul de încălzire al mașinii, nu o să fac rabat de la niciun fel de sistem de confort, pentru că scopul meu nu este să obțin cât mai mulți kilometri autonomie și un consum cât mai mic, ci un consum realist. Și o să folosesc mașina exact așa cum ați folosit eu și voi, cu încălzirea pornită și așa mai departe. Deci, avem o dată temperatura ca diferență, pentru că și acolo am folosit toate sistemele de confort, dar și faptul că o să conducem în primul rând prin oraș, în prima parte a testului, chestie pe care n-am putut să o fac acolo pentru că nu am avut timp și logistica necesară. Deci o să vă dau un consum obținut prin oraș, apoi o să ieșim pe DN și apoi pe autostradă și o să comparăm cu datele obținute acolo. Hai să vedem ce numere obținem. A few hours later. Bine ați venit în ziua a doua dedicată testului de consum cu Volvo EX30 și am terminat secțiunea de oraș. Haideți să vedem ce rezultate am obținut. Așadar, am parcurs 95,8 km cu o viteză medie de 21
km pe oră și consumul mediu afișat este de 20,6 kWh la 100 de kilometri. Și acum, în mod normal, așa cum v-am promis, ar trebui să fac o comparație cu rezultatele obținute la cercul polar, nu? Parțial, pentru că la cercul polar nu am făcut un test de consum în oraș, pentru că nu am avut timp. Asta ar fi cam singurele rezultate reale pe care le am cu mașina asta în oraș. Nu au încă termen de comparație. Conform estimărilor mele, având în vedere că bateria are o capacitate utilă de 64 de kWh, ar trebui să poți face undeva la 300 de km prin oraș fără probleme. Testurile pe care le fac eu de consum de obicei au numere ceva mai mari decât media, pentru că eu caut să obțin numere mai mari, numere mai realiste, astfel încât voi să nu fiți surprinși de o autonomie mai mică decât vă dau eu aici în clipurile mele. În sensul ăsta, mașina a fost exploatată atât în trafic greu, cât și în trafic mai puțin greu. Am făcut pauze de câte o oră, două, timp în care mașina s-a răcit, a trebuit să se reîncălzească. Am folosit-o cum ai folosi-o tu în rutina ta zilnică, pentru că tu în rutina ta zilnică nu mergi non-stop 100 de km prin oraș. Mă rog, dacă nu ești șofer de Uber sau dacă nu ai foarte multă treabă prin oraș constant, caz în care datele probleme se schimbă. Aici am teste de consum pentru oameni normali. Și oamenii normal fac 20-30 de km într-un foc, să zicem, maxim prin oraș, pe care iau pauze și așa mai departe. Asta încerc eu să obțin aici, să fac o replică cât mai fidelă a vieții cotidiene a fiecăruia dintre noi. Bun, acum urmează să ieșim pe DN, să vedem cât consumă mașina în aceste condiții. Temperatura exterioară în continuare nu este foarte mare, e 12 grade, ceea ce e ok, dar nu este una ideală pentru test, cum era în Barcelona, de exemplu, dar nu e niciuna foarte rea cum era la cercul polar cu temperaturi negative. Vom ieși pe DN, vedem cât consumă acolo și apoi pe autostradă, bineînțeles, să vedem cât consumă și acolo și facem niște comparații cu ce am obținut la cercul polar. Continuăm. Așadar, oameni buni, am terminat bucata de drum național, de test de consum pe drumul național cu Volvo EX30 Long Range. Haideți să vedem ce consum am obținut în condițiile astea de drum. Am făcut 42 de kilometri cu o viteză medie de 71 de km pe oră, iar consumul la oprire era de 16,8, acum e 16,9 kWh la 100 de kilometri. Asta înseamnă că ai putea să faci undeva la 380 de kilometri cu mașina asta cu un plin în aceste condiții, adică 10 grade afară, climă pornită la interior, fără a merge în modul eco sau whatever, pentru că mașina nu are astfel de moduri de condus, cu anvelope de iarnă. Dacă ar fi fost mai cald afară, cu siguranță aș fi obținut rezultate și mai bune. Dar asta ne arată și faptul că, comparativ cu consumul de la cercul polar, avem o reducere de aproximativ 3 kWh la 100 de km. Deci o diferență de undeva la 15-20%, dacă nu mă înșeală calculele în acest moment. Deci nu e rău, dar nici diferențele de temperatură, repet, nu au fost atât de mari pe cât mă așteptam. În mod normal, vă spuneam, la frig, mașinile electrice pierd până la 50% din autonomie. Aici avem o diferență de undeva la 15% în ceea ce privește consumul și mi se pare un rezultat foarte bun. Foarte, foarte bun. Haideți să vedem cum se descurcă și pe autostradă Volvo X30 și apoi o să tragem și niște concluzii. Ce să vedeți, am terminat și testul de consum pe autostradă. Am mers de la Ploiești la București, undeva la 55 de km. Haideți să vedem ce numere am obținut. Cum ziceam, undeva la 55 de km. Am ținut mașina la 130, dar bineînțeles acum a scăzut viteza medie pentru că am ieșit de pe autostradă ca să pot să filmez și am stat și pe loc ceva timp. Vedeți că scade în continuare, dar consumul cam ăsta era la ieșirea de pe autostradă, 25 de kWh pe 100 de km. Trebuie să recunosc că e un pic mai mult decât mă așteptam și cu siguranță e mai mult decât am scos în Suedia. Dar e important de menționat un factor aici. Și acel factor este viteza. Da, am mers pe autostradă în Suedia, v-am spus, dar datorită condițiilor atmosferice, viteza medie a fost mult mai joasă pentru că limita de viteză era mult mai joasă. Atunci când ninge și e foarte mult polei, limita de viteză pe autostradă în zona aceea, la cercul polar, este de aproximativ 100 de km pe oră.
Deci, dacă e să tragem o concluzie, având în vedere că acolo am avut consum de aproximativ 21 și aici 25, viteza afectează mult mai mult autonomia mașinilor electrice decât condițiile atmosferice. Oricum, în condițiile date, cu rezultatele obținute astăzi, ai putea să faci undeva la 250 de km pe autostradă dintr-un foc cu un EX30 Extended Range, cum este cel pe care îl testăm noi astăzi. Mult puțin, îmi spuneți voi. Acum trebuie să pun mașina la încărcat, să vedem cum stă și pe partea de încărcare și imediat tragem și concluziile super necesare ale acestui clip. Iată că ne-am pus și la încărcat. Avem 29% baterie și vom termina în 27 de minute. Încărcarea până la 80%, nu am nevoie de mai mult pentru că nu plec la nicio călătorie lungă și e recomandat la bateriile de tip NMC, cum avem și pe acest model, să nu încarci mai mult de 80% pentru daily driving, da? Vedeți, vă și arată aici. Daily drive 90%, alți producători recomandă 80%, mă rog, și la long trips 100%. Da, din păcate, mașina nu afișează, din câte îmi dau seama, și sper să nu mă înșel, posibil să fie ratate ceva, nu afișează puterea cu care se încarcă atunci când folosești un charger, fie el rapid, fie el lent. Îți arată doar în cât timp va termina. Sigur, pe foarte mulți clienți nici nu cred că îi va interesa în mod special cu ce putere încarcă mașina. Pe cel mai important factor aici va fi întotdeauna timpul petrecut la încărcare. Din păcate, nici stația la care sunt conectat nu mi-arată în momentul de față cu ce putere încarcă. Nu știu exact de ce, nu știu dacă e un conflict de comunicare cu mașina sau nu. Așa că de data aceasta nu pot să vă spun cu ce viteză, cu ce putere încărcăm. Dar cert este că deja mai am doar 20 de minute de stat aici ca să încarc până la 80%, dar cel mai probabil voi pleca mai devreme. A few moments later. Am terminat și încărcarea, n-am stat până la 80% pentru că mai avem și treabă. Nu că ar fi durat foarte mult, dar așa am decis eu. Da, a fost o decizie executivă. Ce voiam să vă spun este că, deși mașina nu arată puterea de încărcare și nici stația nu mi-o arăta, pot să vă spun așa că am stat 19 minute și am încărcat 30 de kW. După calculele mele, asta înseamnă o putere medie de undeva la 90 de kW livrați. Ceea ce mi se pare absolut ok, având în vedere că mașina duce până la 150 de kW putere de încărcare. Haideți să tragem niște concluzii. Din punctul meu de vedere, o să fiu primul care o să recunoască faptul că acest experiment nu mi-a ieșit tocmai așa cum așteptam eu să iasă. În primul rând, datorită vremii. Vremea este cea care mi-a stricat toată ideea pe care am avut-o în cap și tot vremea este cea care ne confirmă faptul că lucrurile se schimbă în jurul nostru, fie că ne place sau nu. Clima cu siguranță nu mai este aceeași care era cu 20 de ani. Și acum nu o să fiu genul de om care o să spună că toată vina se așterne pe umerii mașinilor cu motoare termice. Pentru că nu este corect să facem chestia asta. Există foarte multe studii care arată faptul că schimbarea climatică are mulți factori în spate. Printre acești factori putem regăsi și mașinile termice, dar nu sunt singurele care poartă vină. Dar de ce se tot vorbește despre trecerea de la mașini termice la mașini electrice și că asta ar putea ajuta cu schimbările climatice? E simplu, trebuie să ne uităm la ce putem face noi personal ca să schimbăm anumite lucruri, ca să ajutăm într-o anumită direcție mai corectă sau nu. Iar asta este ceva ce ne stă la îndemână. Dacă tot trebuie să-ți cumperi o mașină, poate că ai putea să alegi una un pic mai ecologică. Și știu că sunt unii care hârdări, producție, reciclare. Am dezbătut deja toate aceste subiecte în clipuri dedicate aici pe canal. Le puteți găsi. Am făcut un clip despre ce tip de mașină este mai poluantă, de la concepție până la producție, exploatare, ieșire din circulație, și am explicat destul de clar, zic eu, că mașinile electrice, chiar dacă folosesc metale rare și așa mai departe, în continuare sunt mult mai ecologice decât mașinile termice. Este un adevăr pe care nu putem să-l ignorăm, oricât de pasionați am fi de domeniu. Dar nu despre asta este acest clip, este vorba despre EX30. Am făcut doar această paranteză pentru că am fost până la cercul polar ca să dau de frig năprasnic și n-au fost decât minus 3-4 grade maxim.
Da? Asta ar trebui să fie un semnal de alarmă. Pe de altă parte, m-am întors în România, o săptămână mai târziu, e foarte frig în România. Da? Mai frig decât ar trebui să fie în această perioadă a anului. Nu au fost, iar diferența de temperatură nu a fost atât de mare pe cât mă așteptam, cât să obțin niște rezultate mai, nu știu, un delta mai mare. Da? Așa cum, sincer vă spun, de la început am pornit cu ideea asta, că va fi o diferență atât de mare de temperatură încât mă vedea niște numere absolut fascinante. Iarăși, o altă concluzie pe care putem să o tragem este faptul că, vă spuneam și mai devreme, temperatura exterioară într-adevăr influențează destul de mult mașinile, dar nu mai e atât de mare impactul cât era în trecut, pentru că acum avem pompe de căldură cam pe toate mașinile, sau mă rog, multe mașini, avem baterii cu tehnologie nouă, cu chimie un pic modificată. Mașina asta, vă spuneam, că are o baterie compusă din 5 module care se pot repara individual și până la urmă, la sfârșitul zilei, am aflat că cel mai mare impact îl are viteza. Da, pe autostradă ați văzut că a scăzut foarte mult autonomia. Mixt avem în acest moment un consum de la începutul călătoriei, s-a resetat. Nu mai pot să vă arăt pentru că am încărcat mașina, aveam un indicator aici, era oricum undeva la 21 de kWh pe 100 de kilometri parcurși. Și hai să tragem și niște concluzii cum mi se pare EX30. Mi se pare o mașină genială din punctul meu de vedere. Suspensia este rafinată, bine antifonată, își face treaba cum trebuie chiar dacă e o suspensie pasivă. Mașina se conduce extraordinar de bine, inclusiv versiunea aceasta cu propulsie, deci nu cu tracțiune integrală. Are o servodirecție care nu are foarte mult feedback, dar este super precisă și te ajută să intri și să negociezi virajele cu foarte multă încredere. Aderența laterală iarăși este foarte bună. Performanțele, avem o mașină cu 270 de cai aici, propulsie și 100 în 5,3 secunde. Și este versiunea cea mai eficientă, da? Cu cea mai mare autonomie din toată lista de EX30-uri pe care poți să ți le cumperi în acest moment. Da? Vă spuneam și în clipul din Barcelona, este incredibil că pe mașinile electrice ai un punct de plecare atât de sus. Dacă vă gândiți la toate rivalele termice, să spunem, din segmentul ăsta, gândiți-vă la un crossover subcompact, da? Termic. Ce avem? Avem Hyundai Kona, cel mai, entry level model, are motor de 1 litru. Avem Renault Captur, avem Duster, motor de 1 litru. Avem multe modele crossover subcompacte termice, ca punct de plecare au motoare în 3 cilindri cu maxim 100 de cai. Corect? Corect. În timp ce pe mașinile electrice ai modele de genul acesta cu 272 de cai și 343 de Nm și 100 5,3 secunde ca model de plecare. Că dacă ți iei versiunea de top, faci 100 în 3,6 secunde și bați mașini cu pretenții mult mai mari. Deci este incredibil cât de mare e diferența între modelele electrice și modelele termice pe partea asta de performanță. Ce îmi mai place la mașina asta? Interiorul, îmi place foarte mult cum e făcut. Ai materiale de calitate în mare parte, ai ergonomie bună, chiar dacă foarte multe funcții au fost adăugate aici. Și asta mi se pare mie cel mai important punct al mașinii. Să nu ne dăm după vișin. Volvo probabil s-a uitat la industria auto, a zis trebuie să facem o mașină electrică. Ce se vinde foarte bine în acest moment? Tesla. Ce a făcut Tesla? A făcut asta. Hai să facem și noi. Nu are rost să ne dăm după deget. Mașina asta a împrumutat tot ce era bun de la Tesla și a făcut niște lucruri și mai bine. Interiorul este mai bun decât la Model 3, pe partea de calitate, resimțită cel puțin, și au reușit să facă asta folosind materiale reciclate. Bravo Volvo. Ergonomia mai bună decât la Tesla. Acest volan are butoane fizice pe el. Avem manete pe coloana de direcție care sunt esențiale din punct de vedere al siguranței, dar și din punct de vedere al ergonomiei. Da? Avem schimbător fizic aici și aici avem o altă manetă care este folosită pentru ștergătoare, semnalizare și lumini. Da? Esențiale. De asta spun că este un interior mai bun decât la Tesla. Și dacă e să vorbim și de această tabletă, repet, mi se pare o soluție mai bună decât la Tesla, lăsând toate asemănările la o parte. De ce mi se pare o soluție mai bună? Pentru că folosește Google Automotive, care va fi viitorul multor mașini de aici încolo. Mulți producători au anunțat că vor renunța la soluțiile proprii pentru că costă foarte mult să dezvolți soluții software
de o asemenea complexitate și că vor împrumuta și ei soluția de acest tip. Și observați că în acest moment, de ce spun că soluția asta funcționează foarte bine și e una mai bună decât la Tesla? Chiar în acest moment puteți să vedeți cum rulez nativ de pe acest sistem aplicații dedicate. Pentru că folosește un sistem bazat pe Android, practic ai acces la Play Store. Și acum, pentru prima oară de când a fost introdusă această interfață și acest sistem de operare pe modelele Volvo și pe alte modele, am îndrăznit să-mi conectez contul meu personal la mașină. N-am vrut să o fac până acum pentru că mi-era teamă să nu uit și sper să nu uit să mă deconectez în momentul în care să duc mașina înapoi și să nu fie o problemă cu partea privată a lucrurilor, cu contul meu. Să intre alți oameni și să-mi folosească contul. Și mi-am instalat aici YouTube, care, apropo, funcționează în 4K, dar doar când stai pe loc, este absolut normal. Și poți să te uiți la ce vrei tu cât timp încarci mașina sau te relaxezi. Mi-am instalat YouTube Music, cu care eu ascult muzică, da? Și rulează nativ de pe acest sistem, pentru că avem conectivitate 5G. Ce mi-am mai instalat? Mi-am instalat Waze-ul, pe care l-ați văzut în acțiune, da? Ăsta nu este Android Auto, este Waze-ul care rulează de pe acest sistem și rulează impecabil. Puteți să și vedeți, da? Absolut impecabil, niciun fel de problemă și are o interfață subtil diferită comparativ cu dacă ai folosi Android Auto, da? Prin mirroring. Și o chestie foarte, foarte interesantă pe care am descoperit-o este PlugShare, pe care poți să-l instalezi direct în mașină. Dacă ai avut vreodată o mașină electrică pe mână sau deții o mașină electrică, probabil știi că vei folosi telefonul pentru PlugShare. PlugShare este o aplicație foarte utilă care îți permite să vezi toate punctele de încărcare din jurul tău, indiferent de rețea. Nu mai trebuie să folosești fiecare aplicație a fiecărei rețele de încărcare ca să găsești o stație liberă. Folosești PlugShare. Dai click aici pe Nearby. Eu nici nu l-am folosit până astăzi în acest sistem. Nu știam ce funcționalități are și îți arată stațiile de încărcare din jurul tău. Și cu cât scrollezi în această listă, cu atât o să-ți arate stații de la o distanță și mai mare. Și să spunem că vrei să alegi una din aceste stații. Da, să spunem, nu știu, hai să alegem pe cea mai departată. Kaufland, fabrica de glucoză. Ai ales-o aici, poți să-i dai Navigate și îți pornește automat ce aplicație de navigație vrei tu. Hai să zicem că îi dăm cu Waze, da? Ți-a băgat direct destinația în Waze. Stația de încărcare la care vrei tu să ajungi a fost băgată automat în Waze pe ecranul mașinii și poți să mergi direct acolo. Asta mi se pare o funcționalitate absolut esențială pentru mașinile electrice. But wait, there's more! Dacă nu vrei să folosești Waze și nu vrei să folosești PlugShare, să spunem că ești în mașină și vrei să mergi, să zicem, la Timișoara. Da? Noi suntem acum în București, pe bulevardul Lacul Tei și am dat destinație Timișoara. Ce îmi spune mie mașina? Îmi spune așa, că din acest moment, dacă plec, voi face 8 ore și 24 de minute până la Timișoara, ajung cu 26% baterie și am nevoie de 2 opriri ca să încarc mașina pe drum. Mi le și arată, am o oprire la Râmnicu Vâlcea, cred că la Kaufland, și mai am o oprire undeva pe A3, aproape de Reghin, da? Și mi-arată, a doua oprire are 15 minute și prima oprire va avea 31 de minute la încărcare. Pentru că Google Maps știe unde sunt stațiile, știe ce state of charge are mașina în momentul plecării, da? Știe cum stă cu traficul, știe absolut tot. Și vă spuneam în anumite clipuri că să ai o mașină electrică implică unele calcule înainte să te pui la drum. Calculele pe care trebuia să le faci manual, să te gândești, merg cam atâția kilometri, cred că să am autonomie, ajung acolo cu atâta la 100 baterie, o să stau să încarc atât. Nu mai trebuie să faci asta. Cu acest sistem de operare, da? Ți-ai băgat destinația în Google Maps și mașina calculează singură. Tot traseul, îți spune unde să te oprești, îți spune cât să stai, pentru că, observați, la prima oprire de 31 de minute nu o să încarci mașina până la 100%. O să încarci probabil până undeva la 80% și apoi iarăși a doua oprire de încărcare, cea de 15 minute, iarăși nu o să te ducă la 100%, pentru că mașina știe și în colaborare cu Google Maps, știe câți kilometri mai ai de făcut, știe că nu e nevoie să stai
până faci plinul, da? Și te poți pune la drum pentru că o să ajungi oricum la destinație și ți-a păstrat și o rezervă de 26% în cazul în care ajungi în Timișoara și să spunem că mai ai puțină treabă sau nu ai stații de încărcare la hotel și trebuie să mai mergi puțin. Și asta mi se pare o soluție absolutamente genială. Dar o să spună unii dintre voi, dacă vreau în afara țării, hai să vedem. Care e o destinație populară pentru români în concediu? Hai să zicem Lefkada. Lefkada. Dăm directions to Lefkada de pe bulevardul Lacutei și iarăși, mașina mi-a calculat tot traseul, inclusiv în afara țării. Poți să-i dai orice destinație vrei tu. Atâta timp cât Google Maps știe unde sunt puncte de încărcare, o să-ți facă traseul. Și ne-a făcut așa. Un total de 16 ore și 20 de minute pe drum, 1095 de kilometri, 5 opriri, 5 pauze pe drum pentru încărcare și la un traseu atât de lung. Știu că sunt mulți eroi acolo care ei merg 1000 de kilometri fără pauză. Eu, sincer, peste 200 de kilometri înțepenesc și am nevoie de o pauză. Da? Deci ai avea în total 5 pauze programate de mașină, astfel încât să încarci bateria și să-ți întinzi un pic și picioarele ca să nu faci vreo tromboză. Și ajungi la destinație, îți arată unde să oprești, da, pe traseu, numerotat frumos, cât să stai, 16 minute la prima oprire, 26 de minute la a doua, 21 de minute la următoarea și așa mai departe. Iar asta mie mi se pare absolutamente genial. Știu că există și la Tesla chestia asta, dar la Tesla ai niște limitări și știu că mai există și alți producători care oferă chestia asta, dar toți au anumite limitări, pentru că la Tesla se folosește doar rețeaua Supercharger ca punct de referință. Deci Tesla, când îți face traseul, se folosește doar de stațiile Supercharger, iar asta te limitează foarte mult pentru că există foarte multe alte stații în afara rețelei Supercharger care ți s-ar putea dovedi utile în călătoriile tale lungi. Iar la alți producători te bazezi pe sistemul de navigație nativ al mașinii, care iarăși trebuie adaptat de fiecare producător în parte și cu siguranță nu o să fie la fel de precis precum Google Maps, care știm cu toții că este super precisă și atât pe parte de trafic, cât și pe parte de indicații, drumuri închise, multe altele, inclusiv lucrări edilitare și așa mai departe. Și asta mi se pare mie personal cea mai bună soluție în acest sens din acest moment. Și Volvo, iată că este printre primele companii care o dezvoltă. Atât am avut să vă spun. Sigur o să vă întrebați la sfârșit cât costă toată distracția. V-am mai spus deja, prețurile pentru Volvo EX30 încep de la 38.500 de euro în România, dar pentru versiunea tot cu 272 de cai, dar cu baterie LFP de 54 de kWh, care poate fi de ajuns în funcție de nevoile voastre. Mașina de față pe care o vedeți este cu bateria mare, extended range și nivel de echipare ultra, cu câteva opțiuni în plus, jantele pe 20, culoarea Cloud Blue de la exterior și așa mai departe, care are un preț total de 53.000 de euro. Iar dacă vrei să te duci sus de tot, să-ți iei versiunea cea mai puternică cu toate opțiunile, ajunge aproape de 60.000 de euro. Toate prețurile sunt fără niciun fel de discount Rabla, da? Ca să nu avem discuții. Și mie unul mi se pare că mașinile electrice încep să se ieftinească. E drept, EX30 este construit pe o platformă electrică modulară care este împărtășită cu foarte multe modele de la alți producători, dar asta nu... Personal, după ce am experimentat-o în atât de multe situații și atât de multe scenarii, nu mi se pare că e un minus. Aștept și părerea voastră în comentarii și până data viitoare, bineînțeles, nu uitați de like, share și subscribe.